Salutare toată lumea și bun venit la un nou episod seria noastră de Minecraft. Dacă vă place această serie și vreți să continuăm, nu uitați să dați like, share, subscribe, comment și hai să trecem la treabă. Da. Ieri am fost la un prieten de al meu care el face YouTube. Dacă vreți să-l vedeți, intrați și voi la el, nu uitați să vă abonați. Numele lui este Mario Maghidanu, contul așa. Da. Face videoclipuri cu GTA San Andreas și Sam. Cam atât. I-am fost pe live, am făcut un video. Da, are chestii. Eu fac cu Minecraft, el face Sam. Mă rog, așa hai să ne culcăm și astăzi mă gândeam să extindem plaja, dar până atunci să văd ce am mai făcut. Nimic interesant, de ce am mai luat asta. Am terminat tot, aici am pus cări foarte frumos. Frumos așa, ca și cum ar fi într-o... E frumos așa intri. Da. Frumos așa, pur scările. Și aici... Da. Și să dormim. Și am spart patul, la Niba, îl punem la loc chiar. Mă gândeam să extindem plaja, adică să o facem așa frumoasă, că nu prea îmi place pământul ăsta cum stă pe aici. Da. În episoadele următoare cred că vom face și noi să aranjăm prin casă. Vom face și afară, nu vom face nicio fermă, să știți de pe acum. Ce ne trebuie? Hai să luăm și nisipul celălalt. Să-l punem aici și hai să mergem. Pe mine mă interesează de mobi, de toate tâmpelnile naturii. Da, e bă. Ne interesează pe noi de ei. Uite picol pe unde sunt. Da, vom face pe aici frumos așa. Așa. Am pus aici. Unde ne băi pe inginerul? Mă rog, nu pasă. Prin copac, unde ne băi că se apere. Dar în fine, ne termină treaba. Dar știu, n-am mai zis, dar în fine, am intrat aici și oricum nu prea știu despre ce să vorbesc o mare parte. Aici, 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 aici. Aici. Nu trebuie să fie.
Să mă rog așa pe aici sus. Vezi că trebuie să iau tot pământul ăsta. Deci acum hai să retezăm tot. Nu mai avem foarte mult de făcut, avem multă treabă aici. Voi mai face eu off camera. Dar voi nici nu veți ști. Petrecut. Nu știu că nu pot să pun pauză, chiar puneam ca să nu vă mai stau în pierdere la oculare. Dar trebuie să facem o mină, să mergem la minerii, să găsim diamante de neapărat. Oaie, nu mai lua iarba de pe pământ, că îmi place iarba asta frumoasă. Asta curată. E la întâmplare. Am să mă sui sus, ca să mai bine. Și de-abia aștept. Voi face mai multe serii de Minecraft. Mai mult așa, survival, skyblock. De skyblock nu voi face duce. E cu pe insula cealaltă, știți? Cred că știți. Aceea cu un loc să ne dea obsidian, ne dă acel generator, nu mai știu cum era, de nether. Nether reactor, așa. Și mă enervează mult că nu prea știu cum să fac. Că îmi trebuie gol, tot felul și n-am de unde. Mai ales skyblock. Așa că, da, skyblock nu vom face alte mape, tot survival. Un fel de skyblock, e sky, land sau, mă rog, cum să numi, mai multe, dar mai am acea mapă prunchesc, chiar vreau să mă apuc de curând, să fac. Cred că în câteva zile mă voi apuca și de acea. Mâine, poimine, voi vedem noi. Hai să vă arăt de aici am pus puțin. Nu mai văzut pe enginul ăla. Se aude pe aici. Nu mai luăm așa de puțin pe aici. Trebuie să mai mergem să-l dau nu acum. Voi face eu off-camera. Trebuie să văd că am filmat 8 minute și jumătate. E bine, mai avem timp. Da. Eu mă gândeam să nu mai fac off-camera, să fac tot on-camera. Ca să avem mai multe episoade, dar am zis că după poate vă plictisesc cu stat. Să strângem și așa că na. Da, m-a luat răceala puțin. Am nasul înfundat. Of. Cum să mergem în episodul următoare, aici trebuie să adică bani nu mă punem. Vom face mai frumos. Deci pe aici trebuie să luăm să punem, să facem să legem. Da, casa noastră frumoasă. Și au și un enderman, dar în fine nu-l bag în seamă. Și aici mă gândeam să facem o subă aia frumoasă așa. De-aia am făcut și smuricurile, dar nu acum, deci trebuie să punem și de din nether, dar nu-i vom da foc. Deoarece va lua foc tot pe aici, nu știu ce, oricum aș face ea foc.
Aici erai, mă. Afară. E frică. E frică. O bag aici în colț. Ok, m-am dat așa. Și acum mă dau așa. Și am scăpat. De săran. Găinire la mine. Nu ca voi. Amărâtul. Ok. Am ceva pe aici? Nu. Sper că am băgat și eu niște fier. Nu. Oh, da. La mine vom merge. Să-ți puțin, dacă e să văd cât am filmat, 11 minute, mai avem câteva minute. Beți avem, avem lemn. Să ne facem și noi acolo bețe și un târnăcop. Ne ajunge. Să mai spargem pe acolo niște chestii. Uite, mai avem aici unul, dar în fine. Merge. Dar va fi foarte frumoasă această serie când o vom termina. Aici va trebui să minăm foarte, foarte mult. Foarte mult, foarte mult. Deci credeți-mă, e chiar mult de minat, dar în fine voi face off camera tot. Bine, dar nu acum. Că nu cred că vreți să vedeți cum stau eu și sparg niște piatră. Ca oamenii aia mărâți așa. O, dar urăsc Gravel-ul. Știu că de-aia am de-asta. Eram sigur că în cale. Îmi spargem și noi puțin. E, mă rog, lăsați asta. Cred că o să o lăsăm pe data viitoare sau nu. Nu. Ok, să mergem sus, la balcon. Unde nu? Aici. Să băgăm și noi viteză acolo. E bucat, dar nu contează. Ok, dacă vă place această serie și vreți să o continuăm, nu uitați să dați like, share, subscribe, coment și tot acum. Eu am fost Ionu și până data viitoare vă las cu bine. Pa, pa!